Pe câmpiile uscate ale sudului, acolo unde vântul bate fără oprire, printre ierburi arse de soare, se aude o voce distinctă, un cântec fluierat, limpede, repetat cu mândrie de pe vârful unei pietre. Este glasul unei păsări obișnuită cu greul, dar niciodată lipsită de noblețe. Se numește ciocârlan sau ciocârlie cu cioc subțire, iar pentru cunoscători, Galerida cristata. Cu un penaj discret, maroniu pestriț, adaptat perfect terenului arid, ciocârlanul nu impresionează prin culoare, ci printr-un detaliu unic, moțul de pene de pe creștet, pe care îl poate ridica sau lăsa în jos în funcție de starea de spirit. Are dimensiuni medii pentru o pasăre cântătoare, de aproximativ 17-19 cm lungime și o greutate de 35-45 de grame. Ciocul lung și ușor curbat, în jos, este perfect pentru scotocit în sol după semințe sau nevertebrate. Ciocârlanul este o pasăre iubitoare de spații deschise. Îl găsim în câmpii, stepe, drumuri pietruite, terenuri agricole abandonate și pășuni sărăcăcioase. În România este larg răspândit, dar preferă sudul, estul țării și zona Dobrogei, în regiuni cu soluri uscate, puțină vegetație și locuri bune pentru cuibărit. Este o pasăre sedentară, ceea ce înseamnă că rămâne în țară și pe timpul iernii, adaptându-se la condiții variate. Ciocârlanul este o pasăre terestră care zboară rar și scurt, de obicei doar pentru a se muta între hrănire și locuri de cântat. Are un comportament teritorial pronunțat și se manifestă vizibil. Își ridică moțul, se umflă în pene și cântă de pe un punct înalt, o piatră, un dâmb, un parapet de drum. Cântecul este variat, fluierat, repetitiv, melodios și poate imita alte păsări. Spre deosebire de rudele sale, cântă mai des de pe sol sau din puncte fixe decât în zbor. Cuibărește direct pe sol, în mici gropi adâncite și căptușite cu iarbă și fire uscate. Cuibul este greu de observat, o capodoperă de camuflaj în vegetația joasă. Femela depune de obicei 3-5 ouă, iar ambii părinți participă la îngrijirea puiilor. Într-un sezon bun, ciocârlanul poate avea 2 sau 3 serii de pui. Viața la sol nu este ușoară. Prădători precum șerpii, vulpile sau ciorile pot ataca cuiburile, dar instinctul de supraviețuire este puternic, iar puii cresc repede, gata să înfrunte lumea dură în doar câteva săptămâni. Ciocârlanul este un adevărat specialist în supraviețuirea pe terenuri sărace. Se hrănește cu semințe, plante uscate, dar și cu insecte mici, larve, furnici sau păduchi de plante. Folosește ciocul său lung pentru a răscoli solul și a găsi hrană acolo unde alte păsări ar trece mai departe. Deși aparent banal, ciocârlanul posedă o memorie excelentă și capacitatea de a recunoaște zonele unde a găsi hrană cu succes. Această pasăre mică are o viață scurtă, dar intensă. Trăiește în medie 2-4 ani în sălbăticie, însă unele exemplare pot ajunge la 5-6 ani. În acest timp, trece prin nenumărate provocări, secetă, prădători, schimbări climatice, dar fiecare an aduce cu el cântece noi, pui noi și același atașament față de pământul pe care trăiește. Deși este încă relativ comun în România, ciocârlanul suferă din cauza agriculturii intensive, a pesticidelor și a pierderii habitatelor naturale. Arătura mecanizată, monocultura și urbanizarea l-au făcut să dispară din multe zone în care altădată era nelipsit.
este protejat prin lege și inclus în directivele Uniunii Europene pentru conservarea speciilor terestre. Ciocârlanul nu e doar o pasăre, este spiritul tăcut al câmpiei. Umblă printre pietre, cântă când vântul tace și trăiește cu demnitate într-o lume în care supraviețuirea înseamnă adaptare. Își poartă moțul ca pe o coroană, iar cântecul ca pe o declarație de curaj. Într-un peisaj care pare pustiu, el este vocea vieții care nu se lasă înfrântă.